Bună dimineața! Bună dimineața! Te-ai trezit fresh astăzi? Fresh nu e chiar cuvântul potrivit, dar m-am trezit. Mai ajută și cafeaua. Cum începe prima zi din Kagoshima sau ultima din Kyoto? Călătoria noastră prin Japonia se apropie de final și credeți-mă că sunt atât de tristă pentru asta, dar în același timp sunt atât de fericită și recunoscătoare pentru toate lucrurile pe care le-am văzut, le-am făcut, le-am simțit sau le-am mâncat aici. În timp ce așteptăm Shinkansenul către Kagoshima, puteți auzi liniștea din jurul nostru. Doar vocea doamnei care anunță sosirea trenurilor poate fi auzită. Dar aceasta este încă o demonstrație a civilizației și respectului pentru ceilalți din această țară. Nimeni nu vorbește cu nimeni. E atât de mult bun simț în jur că nu mă pot sătura de imaginile acestea. Este ceva absolut minunat. Timpul de călătorie cu trenul Shinkansen Hikari între Kyoto și Kagoshima este de aproximativ 5 ore și 20 de minute, cu o singură schimbare de tren în stația Shinosaka. Am ajuns în Kagoshima, cel mai sudic punct al Japoniei și totodată cel mai sudic punct unde ajunge Shinkansenul. A fost un drum destul de lung, 5 ore și ceva cu Shinkansenul din Kyoto, dar am ajuns în orașul supranumit Napoli al Japoniei. De ce? Mâine mergem să explorăm și împărtășim cu voi povestea și imaginile. Ne-am luat o cazare lângă gara JR din Kagoshima, aproximativ 8 minute de mers pe jos. Astăzi o să explorăm orașul, o să căutăm câteva localuri de mâncare. Am înțeles că se mănâncă bine în Kagoshima, cu robata, ceva porc negru, vită, fructe de mare, fiind în partea de sud și cu ieșiri la mare, așa că o să căutăm să mâncăm bine, că după drumul lung cu trenul avem nevoie și mâine mergem în port să filmăm și să facem poze acolo și să vedem vulcanul ce se află lângă Kagoshima. Kagoshima este situată în insula Kyushu și este înconjurată de Oceanul Pacific și Marea Chinei de Est. Clima aici este destul de blândă cu oamenii și de asta atrage mult turiști, pentru că vara este foarte cald, iar iarna, toamna este umedă, dar destul de blândă. Kagoshima are o moștenire culturală bogată, iar artele sale în ale meșteșugului, dar și dansurile sunt recunoscute în toată Japonia. Kagoshima, de fapt, este recunoscută pentru stilul său de dans, care se numește dansul Kagoshima Ohara și are o tradiție de peste 500 de ani. Am găsit un restaurant care pare să fie extraordinar. Noi am vrea să încercăm stilul acesta de mâncare unde îți aduce tot felul de farfurii și așa poți să degusti tot meniul lor. Văd că prețurile variază de la 3.000 la 6.000 de ieni, deci cred că este și bun. Nu știu dacă o să vină să credeți. Dar paharul ăsta e plin cu sake pentru Ionuț. Eu nu știu, cred că i-au adus o sticlă. Și cred că va trebui să-l duc eu acasă, în brațe. Doamne, cât de mult l-am adus! Prima noastră experiență culinară în Kagoshima este extraordinară, având șefii bucătari gătind în fața noastră. Avem ocazia să vedem cum bucătarul alege și pregătește fiecare ingredient în parte și mai ales să privim cum le dă viața acestora în farfuriile noastre. Este ca o demonstrație de măiestrie și de pasiune pentru gastronomie, iar noi suntem pur și simplu fericiți că participăm la așa ceva. Eu mi-am luat un cafel principal, porc cu robuta, și este o mâncare tradițională aici în Kagoshima. Sper să fie și bun. Habar nu am ce e sosul ăsta, dar sunt prea nebunită după sosul să nu-l pun. Să vedem ce gust are. Este foarte, foarte bun.
sosul ăsta e o combinație de muștar, ketchup, maioneză și miere de albine. Și textura interesantă în mijloc, ce păcat că am pus sos pe toate deja. Are o textură un pic grăsime la margine, iar în centru este așa ca și cum ar fi fiert. E foarte interesant și foarte bun. Îmi place. Pentru Ionuț, ca în fiecare seară, tempura. Sardine tempura. Ionuț a comandat vită. Să încercăm vită cu wasabi. Oh, arigato. Pare juicy rău. La final ne-a dus și supa miso, dar noi am apucat să comandăm niște vită wagyu. A venit așa aceasta într-un bol și a trebuit să aprindem un fel de pastilă pentru grătar. Acum așteptăm să se facă, dar vă spun sincer, miroase extraordinar aici. Cum vă spuneam și în Osaka, vita wagyu este una dintre cele mai prețioase și rafinate feluri de carne din lume, cunoscută pentru gustul său bogat și textura sa delicată. Nu cred că vom mai mânca vreodată o carne atât de gustoasă precum aceasta, iar prima experiență ce am avut-o aici, în Kagoshima, a fost extraordinară. Haideți să pornim la pas prin centrul Kagoshimei. Ne oprim pentru ceva dulce de fiecare dată când avem ocazia, nu vrem să ratăm absolut nimic. Cava e mai ieftină decât la Cluj. Am 30 de lei o sticlă. 30 de lei. I used to get sad when you get under my skin, but I guess I kinda grew out of dancing around it. Closed my door so you can't get in. Doing better than I've ever been. I'm putting on my makeup, taking another shot of all the good stuff, shining when I wake up. I ain't talking, forgetting you like nobody is watching. Good at moving on, yeah. So you can keep trying to. M-am ieșit de la magazin, am luat ceva dulce. Vrem să le testăm. Habar nu avem ce am cumpărat. Singura care seamănă cu Finetti Sticks sunt acestea cu Sakura. Dar habar n-avem ce gust au, dacă sunt dulci, sărate, acrișoare. Să vedem, ești pregătit? Da, da. Să vedem. E bună, asta chiar e bună. Are gust tutti frutti. Vrei să gusti? Nu am dat greș cu asta. N-are rost să încerc să citesc, că nu înțeleg. Am experimentat asta și la restaurant. Asta am ales-o eu, nu știu ce e, dar mi s-a părut interesantă. Bună. Eu am ales una din toate punctele aia și pare că e bună. Portocală? Da, oh. E bună, dar nu e cine știe ce. Dar e bună. Dimineața la cafea merge. Sper că nu e din nou prea multă gălăgie aici, nu se aude nimic. Asta sigur îmi place, că e cu foietaj. Miroase tot așa, ou și făină. Nu sunt obișnuită cu gustul și nu-mi dau seama ce e ceva dulce. Mă duce un pic cu gândul la miere sau la ceva blat din ăsta dulce. Wow! Asta pare a fi o gogoașă cu zahăr pudră. Foarte dulce.
Pare foarte dulce. Foarte dulce, foarte dulce. Foarte dulce. Sakura. Și ultima. Foarte mult plastic. Vă spuneam în primul video din Tokyo, foarte, foarte, foarte mult plastic. Are ceva înăuntru. Seamănă cu ceva, dar nu pot să identific niciun gust și să spun că da, cu asta seamănă. Nu-mi dau seama ce mănânc. E dulce, e bună. Scrie doar în japoneză, nu înțeleg. Castană? Castană fiartă. Am prins! Bun. Cam asta a fost selecția de dulce, nu? Asta a fost desertul pe seara asta și doar pe seara asta. Cea mai interesantă toaletă. Vreau să ne facem și noi așa acasă una. Arată foarte drăguț. Foarte tare. Am zis să ne facem și noi una. Am stat și eu am căutat aici, baia, prin local. Și până la urmă am cedat și am întrebat. Nu mă așteptam. Ce scria acolo sus? Mai Scria. am văzut. Ce se întâmplă aici? Foarte mult cum arată chestia asta, Touch Baby. Da, e dulce? Da, uite cum arată. Ar fi un bar specializat pe cocktail. Aici în Kagoshima am văzut multe restaurante care aveau vin. Până acum, foarte rar. Cred că o singură dată am băut vin în Japonia, așa e? Așa e. Și am văzut foarte multe restaurante și în același timp am văzut foarte multe magazine care vând vinuri internaționale la prețuri foarte bune. Vinuri din Italia, pe care le cunoaștem și noi, erau 30 de lei. Ce avem aici? Ghețată, nu mișloasă. Înghețată. Toată. Cu căpșuni. Frișcă. Iar aici este o plăcintă. Plăcintă olandeză, îi zice. Plăcintă olandeză mâncată în sudul Japoniei. Doamne. Deci japonezii stau extraordinar de bine pe dulce. Toate dulciurile arată extraordinar de fain. Sunt așa apetisante. Ai văzut și la dure acolo cum... Ai ce pune aia? Ziceam că la dure o doamnă servise un profiterol imens. Cred că avea vreo 20 ceva de centimetri de căpușuri cu înghețată, frișcă și mentă și nu mai știu ce mai avea acolo. Plăcinta asta olandeză este grozavă. E foarte dulce. Seamănă așa un pic cu o clătită sau cu o plăcintă cu unt. Foarte bună. Înainte să ajungem în Kagoshima, citisem că se mănâncă foarte bine și da, am testat. Am fost la vreo 3 restaurante în seara asta și am mâncat foarte bine. Am luat o cină copioasă, pe urmă ne-am plimbat, pe urmă am găsit un bar unde am mâncat un desert foarte bun și am băut câteva drinkuri și acum mergem către hotel
ne odihnim, mâine ne așteaptă zi plină în Kagoshima, avem multe de făcut, de vizitat și de filmat și de pozat. Foarte bună! Bună dimineața din Kagoshima! Ne-am trezit de dimineață, am luat un mic dejun la hotel, cafea rapid și am luat-o la pas spre parcul Shiroyama. Undeva la 15 minute ne-a luat până aici în plimbare și am venit aici ca să vedem de ce îi spune Kagoshimei că ar fi Napoli din Est. Păi am observat din parcul ăsta câteva asemănări izbitoare cu Napoli. În primul rând, climatul e unul blând în Kagoshima, exact ca în Napoli. Iar mai apoi așezarea, Kagoshima aflându-se într-un golf, Kagoshima Bay, fix ca Napoli. Și cea mai izbitoare asemănare a Kagoshimei cu Napoli e dată de vulcanul Sakurajima, care stă lângă oraș, exact cum e Vezuviu lângă Napoli. Vulcanul Sakurajima este un vulcan activ și se întâmplă adeseori să vii și să-l vezi fumegând după o erupție. Chiar am văzut poze și tablouri despre Kagoshima cu vulcanul fumegând. Iar la baza insulei, unde este vulcanul, sunt case, sunt hoteluri și se poate ajunge cu feribotul din port din Kagoshima. Este un trip de 15 minute ca să ajungi la baza vulcanului. Totodată de la baza vulcanului poți să urci, sunt trasee de drumeție unde poți să urci aproape până sus la coșul vulcanului. Nu știu dacă o să mergem pe Sakurajima, că avem destul de multe obiective aici în Kagoshima, dar dacă o să încercăm să ajungem după masă. E o vreme extraordinară, sunt 21 de grade, profităm de ocazie să mergem în plimbare până la port și să testăm temperatura apei din Oceanul Pacific, pe care eu nu l-am mai văzut niciodată. Sunt foarte, foarte încântată. Kagoshima este o zonă cu o bogată istorie și cultură. De-a lungul anilor, Kagoshima a fost de asemenea un centru important pentru dezvoltarea culturii samurailor, iar astăzi acest oraș găzduiește numeroase muzee și monumente istorice care ilustrează această istorie fascinantă. În timpul celui de-al doilea război mondial, Kagoshima a fost un important centru militar și industrial pentru Japonia, fiind o țintă importantă pentru forțele aeriene ale aliaților. În 1945, Kagoshima a fost intens bombardată timp de câteva luni, în special din cauza bazei navale importante din zona portului, distrugând aproximativ 80% din zona rezidențială și industrială.
Atacurile aeriene au cauzat daune semnificative clădirilor și infrastructurii din Kagoshima, precum și pierderi de vieți omenești. În plus, orașul a fost supus unui embargo naval, ceea ce a dus la o scădere dramatică a economiei și a provocat o criză de alimente și alte bunuri esențiale. În timpul războiului, Kagoshima a fost de asemenea folosită ca bază pentru kamikaze, piloți japonezi care au realizat misiuni sinucigașe împotriva forțelor aliate. Multe dintre aceste misiuni au fost lansate din aerodromul local. Pentru a face față crizei economice și să-și sporească capacitățile militare, guvernul japonez a mobilizat o populație locală și a forțat mulți cetățeni să muncească în industria militară, ceea ce a dus la o creștere a presiunii sociale și a privațiunilor. În cele din urmă, în august 1945, Japonia a capitulat după bombardamentele atomice de la Hiroshima și Nagasaki, iar războiul a luat sfârșit. După cel de-al doilea război mondial, viața oamenilor din Kagoshima a fost extrem de grea. Orașul și împrejurimile sale au fost distruse în mare măsură, iar infrastructura a fost grav afectată. Astăzi, Kagoshima este un oraș modern și viu, cu o istorie bogată și oameni puternici și determinați să lupte în continuare. După aproape o oră de mers pe jos către grădinile Senganan, am oprit la un Starbucks care arată foarte, foarte drăguț și, ca de obicei, pentru Ionuț espresso. Dublu. Iar pentru mine Sakura, pentru că probabil nu o să mai văd așa ceva niciodată până data viitoare. Bem rapid și plecăm către grădini. Ne vedem acolo. După o oră și aproape jumătate de mers pe jos și o mică oprire la Starbucks pentru un mic energizant, am ajuns în sfârșit la grădinile Senganan. Acestea sunt un reper extraordinar pentru orașul Kagoshima și sunt situate chiar la baza vulcanului Sakurajima. Grădinile Senganan au fost create la începutul secolului XVII de către familia Shimazu, o familie foarte puternică de samurai care a condus Kagoshima timp de secole. Inițial, locul acesta a fost creat pentru meditație și relaxare, dar doar pentru liderii clanului. În timp, grădinile au fost reconstruite, iar acum se întind peste 15 hectare. Este imens locul acesta și este așa de plăcut, cred că o să ne bucurăm foarte mult de grădinile astea. Arată extraordinar, iar vederea de aici către vulcanul Sakurajima este spectaculoasă. Senganan Gardens are o istorie îndelungată și fascinantă. În secolul al XVII-lea, familia Shimazu, un clan puternic de samurai, a devenit stăpânul feudal al regiunii Satsuma, care includea Kagoshima. În acea perioadă, Shimazu Yoshihiro, unul dintre conducătorii clanului Shimazu, a construit o reședință în această zonă și a creat grădina Senganan ca un loc de relaxare și meditație. În secolul al XIX-lea, familia Shimazu a devenit implicată în modernizarea Japoniei și a început să dezvolte industria de porțelan și fier forjat în această zonă. Grădina Senganan a fost utilizată ca un loc de testare pentru noi tehnici și metode de producție. Mai târziu, prințesa Atsushime, soția unui membru al familiei Shimazu, a trăit în reședința de la Senganan Gardens și a jucat un rol important în modernizarea regiunii Kagoshima. Ea a fost o susținătoare puternică a învățământului și a promovat educația pentru femei. În grădinile Senganan, vizitatorii pot admira o varietate de plante și arbori, inclusiv trandafiri, crini, bambuși, pini japonezi și arbori de cireș. De asemenea, există un lac cu apă dulce în centrul grădinii, unde oaspeții pot observa pești și broaște țestoase. Una dintre atracțiile principale ale grădinii este tea house-ul Shoko Shuseikan, un pavilion tradițional japonez care oferă o experiență autentică de ceai japonez. De asemenea, există și mai multe clădiri tradiționale japoneze, inclusiv un magazin de ceramică și o casă de ceai, unde se pot achiziționa suveniruri și unde se pot încerca băuturile tradiționale japoneze. Biletul de intrare la grădina Senganan din Kagoshima costă 1000 de ieni pentru adulți și 500 de ieni pentru elevi și studenți. Copiii sub 12 ani beneficiază de intrare gratuită. În grădinile Senganan, culorile sunt cu adevărat uimitoare.
Florile de toate culorile se amestecă armonios și creează un peisaj incredibil de frumos. Nuanțele verzi ale ierburilor și copacilor sunt atât de vibrante încât parcă îți umplu sufletul cu energie și prospețime. Mereu am iubit grădinile japoneze și felul în care acestea reușesc să creeze un echilibru atât de perfect între om și natură. În grădinile Senganen, acest echilibru este atât de evident peste tot. Fiecare element este aranjat cu grijă și atenție la detalii, astfel încât să fie în armonie cu restul grădinii și cu noi aici. După cum vă povesteam, Kagoshima are un climat blând, oficial are un climat subtropical și asta se poate vedea în pădurile din spatele grădinilor Senganen. Sunt păduri foarte dese, cu liane printre ele, unde solul este umed și partea de coronament este destul de uscat. Vegetația fiind foarte deasă, soarele nu pătrunde până la nivelul solului. Este deja o vegetație specifică junglei. După vreo 2 ore am terminat turul de la grădinile Senganen și am vizitat și casa prințului care se află aici în grădini. Extraordinar, a fost incredibil, grădinile sunt incredibile. Da, cred că e una din cele mai impresionante lucruri pe care le-am văzut în vacanța asta în Japonia și cred că aș veni, dacă mi-ar spune cineva, aș veni în Kagoshima doar să văd grădinile, sunt superbe. E o liniște absolută, e cald, e frumos și vulcanul fumegă nu chiar în depărtare, este destul de aproape. Da. E extraordinar, e superb. Este și magazin de ceramică și de sticlă și am văzut și o cofetărie care servește cafea cu matcha și cu ceva gustări. Gata, a venit mâncarea, eu nu chiar acolo o pizza extraordinar. O gătește foarte, foarte puțin, cred că 1 minut pe fiecare parte și o aduce cu un cărbune încins și poți să o mai gătești tu dacă o vrei mai medium, mai bine făcută. Foarte tare mi se pare. Și toată chestia asta costă cam 90 de lei ce mi-am luat eu aici. Un steak de vită de 250 de grame, cu legume, cu sosuri, cu orez. În încheiere, noi ne retragem la cină, dar aș vrea să vă las cu câteva concluzii pe care noi le-am tras despre Kagoshima în cele 3 zile petrecute aici. Știu că Kagoshima nu este atât de cunoscută precum alte orașe ale Japoniei, dar credeți-mă pe cuvânt că are un farmec și un vibe aparte. În primul rând, peisajele sunt spectaculoase. Kagoshima este situată la poalele vulcanului Sakurajima pe care l-ați văzut la începutul vlogului, ceea ce îi conferă un decor spectaculos și impresionant acestui oraș. În plus, orașul este înconjurat de apele Oceanului Pacific, iar portul Kagoshima oferă o vedere minunată spre insula Yakushima. În al doilea rând, vorbim despre o istorie și cultură bogată. Kagoshima are o istorie și o cultură bogată care sunt puternic influențate de vecinii lor din Asia de Sud-Est. Există multe temple și sanctuare antice, precum și muzee care prezintă cultura vie și istoria orașului. Sperăm că data viitoare vom avea mai mult timp să vizităm muzee și mai multe temple aici în zonă. Gastronomia spectaculoasă. Kagoshima este renumită pentru mâncarea sa gustoasă, cum ar fi carnea de porc negru Kagoshima sau kurobuta, ceaiul verde și sakeul. În plus, în Kagoshima vei găsi o varietate de mâncăruri locale delicioase care sunt unice pentru zonă. Aici, în Kagoshima, sunt cei mai mari producători de cartofi dulce, din care se fac o mulțime de băuturi alcoolice și dulciuri. Nu în ultimul rând, vii în Kagoshima pentru relaxare și recreere. Kagoshima are multe băi termale, onsenuri, care sunt ideale pentru relaxare și recreere. Unele dintre cele mai populare includ Kirishima Onsen și Ibusuki Onsen, care sunt cele mai mari și cele mai faimoase din zonă. Kirishima Onsen este situat în Parcul Național Kirishima-Yaku, la baza muntelui Kirishima și este renumit pentru izvoarele sale calde și bogate în minerale.
Această locație de onsen oferă mai multe tipuri de izvoare termale, inclusiv izvoare alcaline și izvoare acidice, care sunt cunoscute pentru proprietățile lor curative. În apropiere de Ibusuki, un oraș la sud de Kagoshima, se află celebrele nisipuri fierbinți, Tsunamushi Onsen. Aici te poți bucura de o baie unică în nisip. Practic, ești îngropat până la gât în nisipul fierbinte. Această experiență este considerată a fi foarte relaxantă și terapeutică, deoarece nisipul fierbinte stimulează circulația sângelui și ajută la eliminarea toxinelor din corp. Sperăm că v-a plăcut cu noi excursia în Kagoshima și dacă ajungeți cumva prin zonă, dați-ne și nouă de știre, dați-ne un tag, spuneți-ne, dați-ne un mesaj sau lăsați-ne un comentariu. Noi acum ne pregătim pentru următoarea noastră destinație în Japonia și vă provocăm să ghiciți care este. Pe curând! Can't explain it all.